cât am făcut noi atunci. So HeartMath has this device that can measure the coherence of the groups that are meditating together or setting intentions together. So they can measure at the level of the trees, they can measure at the level of the global field, and they can also measure at the level of the Schumann resonance. And last time we had a conference of meditation together for global coherence, I guess in March or April, where we all prayed for peace and health for the planet with Unified as a very, very large global organization organizing meditations. There was Deepak Chopra, there was many, many people joining us, Nassim and others. The Schumann resonance of the planet has grown from 7 or 8%, the old normal, to 40%, which is more recently, to 70 to 80%, 10 times more than the initial global Schumann resonance, which means this kind of stuff is quite powerful. And I'm so happy that you're here. Ceea ce înseamnă că chestiile de genul ăsta sunt foarte puternice și sunt foarte fericită că suntem aici și de-aia ne-am adunat aici. That's why we're here. This is what we're here for. So before I begin to present a little more maybe of our speakers and what we're going to do here, I want to hear a bit from you, those who want to tell me, why are you here? And we'll start by raising hands. Who of you is here because they're interested in breatharianism or pranic nourishment? Câți dintre voi sunteți aici că sunteți interesați de hrănirea cu prana? Câți dintre voi, how many of you believe that this is possible? Câți dintre voi credeți că e posibil? How many of you believe that this is impossible? Or just BS and are just here to be curious, whatever we're speaking here, maybe not true. Câți dintre voi credeți că asta e o prostie și că noi vorbim aici niște chestii și ați venit fiindcă sunteți curioși ce mai vorbim nebunie pe acolo? Nimeni? Toată lumea crede că ne hrănim bun. Și câți dintre voi ați venit aici pentru că poate nu sunt interesați de hrănirea cu prana, dar sunteți interesați de coerența inimii, de a fi în legătură cu sinele vostru divin și de a trece la o nouă etapă evolutivă. Câți dintre voi sunteți aici nu neapărat pentru că vreți să vă hrăniți cu prana, dar sunteți aici pentru coerența inimii, pentru... I said it in English or Romanian before? Please help me. Okay, I was guessing something's wrong. So how many of you are here because you're interested in global coherence, of being centered in the heart and in connection with your divine self, not necessarily because of you want to be nourished by prana? How many of you are here for that? Okay. What happens with me and why I'm doing this, shifting from one language to another and forgetting what I'm speaking about, is because I'm not thinking. Ce se întâmplă cu mine este că nu îmi dau seama ce limbă vorbesc uneori și pot să vorbesc de 2 ori aceeași limbă pentru că nu gândesc. Deci nu gândesc când vorbesc. Știu că toată lumea spune că trebuie să gândim când vorbim și așa e normal, dar eu chiar nu gândesc când vorbesc în majoritatea cazurilor, pentru că este o energie care curge prin mine și vorbește. Și uneori, fiindcă nu sunt în minte, nu pur și simplu nu-mi dau seama care limbă trebuie spusă atunci. E posibil să spun de 2 ori aceeași limbă. So, because I'm not thinking when I'm speaking, because there's this energy that's flowing through this device, that is my body, that is uttering the words, sometimes I'm not aware necessarily what's the language that I should be speaking. So just raise your hand and tell me when I'm off track. Okay. So everyone who hasn't seen that, on that table there's a lot of books, but there's also the presentation of the speakers. So we have wonderful, wonderful people participating in this festival. Of course, not all of my friends could participate because there was just 4 days and not so many of them could be included. Acolo pe masă aveți multe cărți și aveți și niște pagini cu descrierile speakerilor, în engleză și în română.
Avem speakeri extraordinari, a fost o selecție, cumva și naturală, dar și nu a venit de sus. Nu toți prietenii mei cu prana au putut să fie incluși în program, deoarece anul acesta avem doar 4 zile și, mă rog, a trebuit să se facă o selecție. Așa că eu cred că în această selecție îi aveți pe cei mai buni. I truly trust that in this selection you have the best of them. And I'm going to present and just show you who are the live ones. Nicu, dacă vrei să vii și tu. O să vă prezint pe cei care sunt live și Victor Truvianu o să fie live și o să vină mâine. Niku here is gonna do the Kriya Yoga in the last morning, the morning of 18 at 9, come maybe in this part, at 9 a.m. So he's gonna teach a very secret technique that normally not all of us have access to. And he's gonna give us this gift of just making this introduction in Kriya Yoga because it's very, very ancient Kriya Yogi. Not that he's old in this lifetime, but he has many lifetimes of yoga. So, deci Nicu o să ne facă o prezentare, o introducere și o practică de Kriya Yoga în cea de-a 4-a zi, pe 18 dimineața. Și mulți nu au acces la această tehnică. E o tehnică secretă care se dă numai prin inițiere, de obicei. Și el o să ne dea acest dar de a ne introduce în ceea ce înseamnă Kriya Yoga și o să ne prezinte asta pentru că el este un yogin foarte vechi. Nu doar din viața asta, că nu e foarte bătrân acum, dar din multe vieți este un yogin vechi. Și dacă vrei să ne spui ceva, tu spune. Da, bună. E foarte adevărat ce a spus Cristiana. E adevărat că ce voi prezenta eu va fi doar o introducere. Nu va fi tehnica principală de Kriya Yoga. Dar suntem la un festival pranic și atunci veți vedea că se pliază foarte bine pe ceea ce vom auzi și până atunci în ultima zi. So he says that what I'm saying is true and that this is a very ancient practice that's not normally given all the time, but because we're in a pranic festival, this is very much in alignment with what we're doing here, and so it's time to do it. The other speaker is Victor Truviano, who's going to be live, and he's arriving tonight. And he's going to do a meditation with us every day, and he's going to present also pranayama technique. Celălalt speaker este Victor Truviano, care este tot așa un yogin și un om de o vibrație înaltă, care se hrănește cu prana de mai mult de 10 ani și o să ne prezinte niște tehnici de pranayama, o să facă o meditație cu noi în fiecare zi și o să ne mai povestească el niște lucruri. Ajungem noaptea asta, deci o să-l vedeți mâine. Martin here is an angel. Martin cel de aici este un înger. He's doing amazing sound healing with voice and instruments. We don't know all the instruments, but you're gonna find out on the go. O să facă vindecare cu sunet, cu vocea și cu diverse instrumente. Nu știm toate instrumentele, dar o să vedem pe parcurs care sunt. And I'm very grateful that he arrived all the way from Norway. Despite the risky situation of traveling, I'm bowing for this. Sunt foarte recunoscătoare că a venit tocmai din Norvegia și, în ciuda situației mai puțin confortabile de a călători în perioada asta, a ales să fie cu noi și chiar vindecările pe care le face el cu sunet sunt uimitoare și eu întotdeauna sunt fericită că e aici. If you want to add or anything to say, just feel free. Well, thank you all for being here. I look forward to sharing with you
hearing. See? Thank you. Ne mulțumește tuturor că suntem aici și abia așteaptă să audă și să ne audă și să împărtășească tot cu noi. Bună, Alexandra! Welcome. Take a seat and then, you'll find your room. Or if you need your room now, we can arrange that. Okay, Ionuț will help you. So Ionuț here, I'm also going to, and me, of course, I'm going to have some conferences too. Maybe you know me. If you don't know me, my description is on the video there, on the sheets of paper there. I'm going to present myself soon. The other angels here are Ionuț, who's doing the bookings and the accommodation. David, who's helping because he brought the thing for filming and he's an angel of many talents. And Niku, who's helping with transportation. Andrei, who's helping with transportation. Theo, who's helping with the Zoom and he's behind the camera for those of you who are watching. And Christian and many, many angels that are here that are doing such a great job. Daniela for promoting, thank you so much. And so many others. If I didn't name you, I'm just super grateful for your presence. Many of them will arrive tomorrow. And, it's great to have help. I feel very, very, very delighted for that. Da, deci alți îngeri, alți îngeri pe care îi avem sunt Andrei, care se ocupă de transport, Nicu ne-a ajutat și el cu transportul, Theo se ocupă de partea de Zoom, David este un înger fiindcă ne-a adus camera și mai are el alte talente ascunse. Și o să mai vină și alți îngeri mâine. Și pe Ionuț l-ați cunoscut cu toții pentru că el v-a ajutat să vă găsiți camerele. Deci sunt foarte recunoscătoare pentru îngerii mei, pentru că ei mă ajută să punem asta împreună. Că dacă ai un singur corp și nu folosești mai multe deodată, e mai dificil să faci un festival. Chiar așa, dacă nu-i de mare amploare. English, please. Yeah. If you only have one body, it's difficult to have a festival done. So then we multiply in all the bodies that help us so that we are able to do this event. Are there any questions so far that you want to ask before we complete the introduction of the festival? Aveți ceva întrebări să întrebați înainte să terminăm cu introducerea festivalului, prezentarea festivalului? Vreți să puneți ceva întrebări? Aveți ceva nelămurit? Este cineva necăjit de condițiile de cazare, de ceva ce ați întâmpinat aici? Vreți să spuneți ceva? Speak now or forever remain silent. Toată lumea fericită, nu? Ce să vrem, da. Mulțumim și noi, da. So, then, I don't really know the time, but I'm gonna take some this. Before we go any further, part of the introduction of this festival is to introduce to each other from heart to heart. Înainte să continuăm, să mergem mai departe, o parte din acest festival, din prezentarea festivalului, este să ne prezentăm unii altora, noi unii pe alții, prin a ne conecta de la inimă la inimă. So before I go any further, I will invite everyone to tune into a meditation. Înainte să mergem mai departe, o să invit pe toată lumea să ne acordăm un pic într-o meditație. Și apoi mai vedem ce mai vine. Apoi o să avem și o pauză, o să avem o conferință cu cineva pe care poate îl cunoașteți, se cheamă el Traian, despre portalurile pranice și o să vorbim despre asta, dar înainte de toate să ne acordăm. Asta e cel mai important. So before we go further, we're going to have later a conference with somebody you might know, whose name is El Traian. That's going to tell us about the pranic portals of this world and how we tune into them. But before any of that, we just connect heart to heart. And yeah, before that, I just invite everyone to come here from a space of harmony.
our only goal here is harmony. To have harmony with each other, to have harmony with the others that are here, you know, the owners and the people that are doing the cleaning and the restaurants and everyone around, you know. It's so good to be in harmony. Even when we're discontented of something or something is not working the way we want, there might be stuff, you know, it's raining, it's outside, it might happen stuff, you know, internet or sound or anything. Before you go into discontentment, just invite yourself into harmony first. That's my invitation, you know, so that we create such a harmonious field of love and understanding for each other. Deci, înainte să merg mai departe, vă invit pe toți într-un câmp de armonie. Să avem ca intenție pentru această întâlnire să fim cu toți în armonie, unii cu alții. Noi între noi și noi cu toată lumea, cu cei care sunt proprietarii, cu cei care se ocupă de curățenie, cu lumea din exterior, care poate o să o întâlnim la mănăstire și în alte locuri, cu toată lumea cu care ne întâlnim în perioada asta. Și bineînțeles și după, dar acum cât suntem aici. Să stabilim această intenție de armonizare și armonie și să o avem cu noi pe toată perioada. Pentru că e foarte important. So we want to, și înainte să, dacă ceva nu merge bine, poate sunt probleme cu sunetul, poate fiindcă plouă uneori se aude nu știu cum, poate e ceva. Înainte să treci în starea de nemulțumire sau de a fi iritat cu celălalt, eventual, cu noi poate, să treceți întâi prin starea de armonie, nu? Treceți pe poarta armoniei și după aia spuneți ce este neplăcut. Astfel încât tot ceea ce semănăm în câmpul ăsta, care se creează acum între noi, tot ceea ce plantăm, să fie o frecvență dulce, iubitoare și armonioasă. So that everything that we plant in this field is a frequency of sweetness and harmony and pleasant vibration. Because we're actually affecting everyone, we're impacting everyone with our own field, and we're impacting the global field with what we're doing here. Pentru că noi cu ceea ce facem aici și cu ceea ce spunem și cu ceea ce gândim și cu reacțiile noastre interioare, ne impactăm unii pe ceilalți și impactăm câmpul global. Ceea ce înseamnă că fiecare gând, fiecare emoție, fiecare trăire interioară în care alegeți să vă ancorați, că e o alegere în ce ne ancorăm, impactează pe toți cei de aici și toată lumea de pe planetă. Iar eu pot să simt, și o să vă obișnuiți cu mine zilele astea, nu mă laud, doar vă anunț, că pot să simt în general cam tot ce se întâmplă cu fiecare în momentele cât suntem aici. Și asta, adică să aveți compasiune și față de mine. Vă invit. So that, because I can feel everything that's happening with each other and with everyone who's here, please also be compassionate with me as well. You know, even if you're discontented, move through the gate of harmony and compassion and then express whatever you need to express. Because my own intention here with you and with all the planet and for all my life is to be in a state of love and to help everyone as much as they can accept it. Pentru că singura mea intenție aici și cu toată planeta și cu toată lumea și în toată viața mea este să fiu într-un câmp de armonie aici și cu toată lumea și să ajut pe toată lumea cât de mult pot ei să accepte. Deci dacă ceva este în neregulă, să știți că intenția mea de fapt asta este. Ok. So yeah. So before I came, I discovered this canvas in my home. It was white. David gave it to me a long time ago and it was just sitting there. Înainte să vin, am descoperit pânza asta în casa mea, care era albă și mi-a dăduse David, care e vecinul meu, de ceva vreme și stătea acolo. Și am primit instrucțiuni să pictez festivalul Pranic, ca să se poată materializa. So I received the instruction to paint the Pranic festival so that it can manifest. So I started to do the rainbow. That's the energy that is planted.
Nu știu ce să numesc. So I started to first paint the rainbow. Am început să pictez întâi curcubeul, care este energia care curge aici, pe planetă și mai ales în această adunare și vă invit să vă acordați cu ea, să o simțiți, care a fost primul lucru care a vrut să vină în Festivalul Pranic. Da? Și îl chemăm și acum cu noi. That was the first thing that wanted to come in the Pranic Festival, and we invite you to feel it even now here with us. The next thing that came, wanted to be with us, was the mountains. Why? Because I'm working with these spirits that are holding a very powerful energy, that are helping very much the planet. Și al doilea lucru au fost munții care țin o energie foarte importantă, foarte puternică pentru planetă și care, practic, au vrut să fie și să ne ajute. Da? Ei sunt spirite foarte puternice. Și vedeți dumneavoastră că munții ăștia nu arată chiar ca și cum ar fi din lumea asta. De ce? Pentru că noi trecem într-o nouă lume. Și deja frecvențele naturii și a elementelor și a corpurilor noastre sunt un pic diferite. So you can see that the mountains, they don't exactly look like the mountains you see over there. Why? Because the planet is now transitioning to a new vibration, and everything in this painting looks a little bit like the astral realm, a little bit. So we're just transitioning towards what you're seeing here. Deci noi tranzităm acum, trecem către ceea ce vedeți aici, cu corpurile noastre, cu elementele planetei, cu toate formele de relief, totul tranziționează în această dimensiune. Then the hills, then the water. You know, the weather was normal at first because we've worked with weathers a long time, and for the past few months I worked very intensively and traveled to work with weathers. The weather was normal at first, and then it became illuminated with these frequencies. Deci apa, când am pictat-o inițial, era normală și după aia, pentru că lucrez cu apa de mult timp și acum lucrez cu apa de multe luni, călătorind la diverse ape să le umplem de lumină, a devenit odată cu tot felul de frecvențe luminoase, așa. Deci apa de pe planeta noastră se schimbă și noi avem ocazia cu acest festival să amprentăm apa planetei cu noi frecvențe de lumină. Cu ceea ce facem aici, punem aceste frecvențe în apele planetare și ele apoi se duc către toate ființele și toate lucrurile și toată lumea. Da? Și chiar către alte lumi, aș zice. So as we imprint the waters with these beautiful frequencies here, these frequencies go towards all the waters in the planet, all the waters that are, you know, and all the people also. And we have water right around us. So that's why I've chosen this place. One of the reasons is because it's surrounded by water and we can imprint it and then it will go further. It will bless all the people that are in contact with it. De-aia am ales locul ăsta, care are apa asta de jur împrejur și noi putem să o amprentăm cu anumite frecvențe frumoase și după aia toată binecuvântarea asta se duce către toată planeta. E un simplu mod. And then the sky, who is no longer blue, is golden. Why? Because we're entering the golden age. Și așa, cerul, care nu mai este albastru, este aur, pentru că noi intrăm într-o eră a aurului. Frecvența care curge acum pe planetă, după curcubeu, următorul nivel, este aur. Și o să lucrăm mult cu astea două frecvențe zilele astea, curcubeu și aur, pentru că ne resoftează tot câmpul energetic. Deci am pictat noua dimensiune în care trecem cu acest festival și cu tot lucrul nostru energetic. So the sky in the painting is golden because we see that the frequency that comes right after the rainbow is the golden frequency. That's going to flow into us and all over the planet, and it's imprinting the whole planet with this gold frequency. And you're going to see how powerful this is. We're going to work with it for a long time here. We're going to use it very often.
So this is the painting of the Prani Festival, and I'm going to add frequencies. As we're here, I'm going to continue to paint on it. So we're looking forward to see how it's going to look like at the end. Deci o să continu să pictez chestia asta, atât cât suntem aici, să vedem ce culori mai vin, ce frecvențe mai vin, și abia aștept să văd cum o să arate chestia asta la final. Și să știți că nu o pictez eu. Voi, cu mine, pictați asta. Da? Asta o să fie creația noastră împreună. So this is not something I'm painting, this is something you're painting along with me. We're all painting this thing. So I cannot wait to see at the end of this gathering how this is going to look like. Okay. So yeah, the story of the Pranic Festival painting. And those of you who want to see more paintings that I tend to do, some of them are on that table because I always paint light codes because I trust that creation is the main way. Dacă vreți să mai vedeți și alte picturi care sunt de fapt coduri de lumină pe care le fac, o parte din ele sunt aici pe masă și le fac foarte des pentru că creația, eu cred că este modul de manifestare a esenței noastre divine. Și orice poți să creezi, să aduci în fizic, să pictezi, este un dar pentru toți cei care au acces la acea viziune sau informație. Deci să fim creatori și creativi. Ok. What's up, da? Hai să facem o meditație. Să ne așezăm cât mai confortabil. Dacă vrea cineva să anunțe pe Daniela, poate dai tu un mesaj. Poate dai tu, Daniela, un mesaj, Alexandre, un mesaj să vină. Da? Ok. So, ok. Nu, dă un mesaj. So, nu e bine acum. So we start to follow our breath. Începem să ne urmărim respirația. Începem să simțim că suntem cu totul aici acum. We start to feel that we're fully here now. We start to focus in our heart. Începem să ne focusăm în inimă. You can actually already feel the field shifting. Deja puteți să simțiți cum se schimbă câmpul. And we imagine, sense, or feel that each one of us is in a light column from the center of the universe to the center of the earth. Puteți să simțiți că fiecare suntem în coloană de lumină din centrul universului până în centrul pământului. And we imagine, sense, or feel this light column all the way around us, like a cylinder with a diameter as our hands stretched out. Putem să ne imaginăm, să simțim sau să vizualizăm această coloană de lumină cu un diametru cât brațele noastre întinse. And we sense or feel that with every inhale, we feel this light flowing into our lungs and into our body. Și simțim că la fiecare inhalație, inspirație, această lumină curge în plămânii și în corpul nostru. And with every exhale, we exhale out all the worries, tensions, concerns, everything that doesn't serve you, everything that's not beneficial for you, everything that's not for your highest good, everything that's not necessary in this gathering here now. Și cu fiecare expirație simțim că expirăm în afara noastră, trimitem în afară tot ce nu este necesar, tot ce nu este benefic, tot ce nu este pentru binele nostru cel mai înalt și ce nu este necesar pentru această adunare. Pur și simplu eliberăm în coloana de lumină. And we feel that with this breath, we call in everyone that is meant to be in this gathering. We ask that only the beings of the purest light and love can be present energetically and telepathically with us now.
Only the beings of the purest light and love can be present energetically and telepathically with us now. Only the beings of the purest light and love can be present energetically and telepathically with us now. We visualize our gathering surrounded by a beautiful circle or grid of light. Vedem adunarea noastră înconjurată de un cerc sau grid de lumină. It's looking almost like the flower of life if you look at it. It's almost like we're all in the dome of light. Și ne vedem această construcție de lumină din jurul nostru care arată ca un dom de lumină și arată ca un pic și ca floarea vieții și putem să o vizualizăm ca pe o floare a vieții în formă de dom. And you see how beautiful the children are and how important they are for this gathering. Vedem cât de importanți sunt copiii pentru această adunare, because they are the new masters. Ei sunt noi maestri de pe această planetă, da? Și de câte ori copiii participă la aceste adunări, eu sunt foarte fericită. Every time children participate to these gatherings, I'm very, very happy. So we invite all the children in spirit or in shape, because they're such great masters. Deci invităm acum toți copiii în spirit sau în formă, pentru că sunt atât de puternici maestri de lumină. We invite them to be with us. And we invite to be with us even the participants that haven't arrived or are in their rooms. We invităm să fie cu noi și participanții care sunt în camerele lor sau n-au ajuns încă și toți speakerii care încă n-au început. And we feel their souls and how much their light and love is helping this gathering. So, simțim sufletele lor și simțim cât de mult lumina lor și iubirea lor ajută această adunare. Such powerful spirits, așa de puternice spirite sunt ei. We take a sec to just tune into them and all of us and tune into each other and see how beautiful this gathering really is. Luăm o secundă să ne acordăm unii în alții și la cei care încă n-au ajuns și la cei care participă pe Zoom și la toată lumea, să vedem cât de frumoasă este această adunare, online și live. I love you from my heart of hearts. Vă iubesc din toată inima. So we center in our hearts. And we sense that in this light column, all our body is relaxing. Deci intrăm în inimă și simțim că în această coloană de lumină întreg corpul nostru se relaxează. We see that we are surrounded in light, the soles of the feet, the ankles, the calves, the knees, the thighs. Simțim că sunt înconjurate în lumină tălpile picioarelor, gleznele, gambele, genunchii, pulpele. We feel that we're surrounding in light our hips and the abdomen, the lower back, the upper back. Sunt înconjurate în lumină șoldurile, abdomenul, partea de jos a spatelui, partea de sus a spatelui. We're surrounded in light in the chest area, in the arms, all the way to the fingertips. Sunt înconjurate în lumină pieptul și brațele, tot până la degetele, vârfurile degetelor. Feel this light entering in you through all the pores of your skin. Simțiți această lumină pătrunzând în voi prin toți porii pielii. Feel this light entering into all your cells of your body. Simțiți această lumină intrând în toate celulele corpului vostru. Feel this light entering into all the bones and tissues and elements and all the organs in you. Simțiți această lumină cum intră în oase, în țesuturi, în toate organele din interiorul vostru. Feel yourself bathed in this light. Simțiți cum sunteți îmbăiați în această lumină. You're
Shoulders and neck are surrounded in light as well. Umerii și gâtul sunt înconjurați de lumină. And the face and the jaws, the eyes, the forehead, and to the top of your head, you're fully surrounded in light. Și gâtul și capul și bărbia și ochii și până la frunte și în creștetul capului ești de tot înconjurat în lumină. And you feel how this light is calming any agitation, any discomfort in your body. Simți cum lumina asta îți calmează tot agitația, tot disconfortul din corpul tău. You feel how it's appeasing, like a balm flowing through all your tissues. Simți că este alinătoare, ca un balsam care curge prin toate tesuturile tale. You can feel it flowing into your heart chakra now. Și poți să simți cum curge în chakra inimii tale acum. And how your heart chakra is opening more and more with every inhale. Și cum se deschide chakra inimii din ce în ce mai mult cu fiecare inspirație. You can visualize, sense or feel that we all have a connection cable from the center of the universe to the center of the earth. And this connection cable is connecting into our heart first. Simțiți cum avem cu toții un cablu de conexiune din centrul Universului până în centrul Pământului, dar acest cablu de conexiune se centrează întâi în inima noastră. You feel this connection cable coming all the way down from the heart of the central sun, way higher than the galactic sun, all the way into the center of the universe. Simțiți că acest cablu de conectare vine direct din soarele central, mult mai sus decât soarele galactic, fix în centrul Universului. Duceți cu conștiința voastră și îl prindeți acest cablu din centrul soarelui central. Feel how it's coming down all the way through the galactic sun and down into the sun in the center of your crown. Vedeți cum curge prin soarele galactic în jos până în soarele din chakra voastră coroană, în creștetul capului. Feel how the sun is shining and this chakra is opening as this cable is flowing down into it. Simțiți cum acest soare strălucește și această chakra se deschide cu această energie care curge în ea. Feel or sense how this cable is then flowing down into the center of your head. Simțiți sau vizualizați cum acest cablu curge apoi în centrul capului tău. It is flowing in the center of your head, nourishing the pituitary and pineal glands. Curge în centrul capului tău, hrănind glandele pituitară și pineală. Feel or sense this cable opening up the center of your throat, flowing into the thyroid. Simțiți cum acest cablu deschide gâtul vostru și pătrunde în centrul tiroidei, glanda endocrină din mijlocul gâtului. Feel it opening up. You can visualize it like a butterfly that is becoming now golden with the light from the heart of the central sun. Simțiți cum aceasta se deschide și această glandă endocrină arată ca un fluture auriu, se aurește acum cu energia din centrul soarelui central. You can even sense or feel this butterfly spreading its wings in the center of your throat now. The
Puteți să vizualizați sau să simțiți acest fluture în centrul gâtului vostru, glanda tiroidă. Cum își deschide mai mult aripile în centrul gâtului vostru. And those ones who are smoking or using substances, you're invited to maybe quit for a few days to have the full benefits of this ether energy flowing down. Deci, care fumați sau folosiți alte substanțe sunt invitați să renunțe pentru câteva zile pentru a beneficia pe deplin de această energie care curge și vă schimbă frecvența acestei chakre a gâtului. Because this is the chakra that is receiving the prana, the ether element. Pentru că aceasta este chakra care primește prana din elementul eter. And then it flows down into the heart. This cable flowing down into the heart is opening the heart chakra even more and flowing right into the center of your thymus, the endocrine gland of the heart chakra. Și apoi vine cablul acesta de conexiune și curge în centrul chakrei inimii, în thymus, care este glanda endocrină a chakrei inimii. And the health system, also your power to love. Aumentând imunitatea voastră și sănătatea voastră, dar și puterea voastră de a iubi. Compasiunea, iubirea necondiționată, sunt atributele acestei centru energetic. Compassion, the unconditional love, are the attributes of this energy center. So let's take a while here and center in this chakra even more. Seeing it like a sun of light, like a golden sign in the center of our chest. Să luăm câteva momente să ne acordăm mai mult în această chakra, pe care o vedem ca pe un soare în centrul pieptului nostru, cum strălucește în inima noastră. Feel it, sense it, enjoy it. As with every breath, as you draw this light coming down from the central sun through your connection cable, your chakra of heart is becoming bigger and bigger, brighter and brighter, and your thymus is having more and more immunity. Vedem cum de fiecare respirație, cu cât tragem mai multă energie, mai multă lumină în această zonă din centrul pieptului, chakra inimii devine din ce în ce mai puternică, din ce în ce mai expansionată ca un soare auriu și thymusul devine din ce în ce mai fortificat, construind mai multă imunitate. With every inhale, you draw more energy into this chakra in the center of your chest, into the sun in the center of your chest. With every exhale, you send out this light from the heart into the cells, into the organs, into the auric field, and then out into the universe. Cu cât primim mai multă lumină în centrul pieptului nostru, cu atât la fiecare expirație putem trimite mai multă energie în celulele noastre, în organele noastre, în toate sistemele noastre fizice, apoi în câmpul auric și apoi în jurul nostru în univers. Sense or feel how this energy is fueling every cell, every organ, every bit of a corner of your human body, and every corner or place in your auric field. Simțiți cum această lumină din inima voastră care emană se duce și luminează fiecare organ, fiecare celulă,
fiecare colțișor din corpul vostru, fiecare aspect din aura voastră și apoi emană în afară, în univers, frecvența inimii voastre. Feel or sense how this is truly the best fuel that you can have now. Simțiți cum acesta este cu adevărat cel mai bun carburant, cea mai bună hrană pe care puteți să o aveți acum. The highest quality of prana. Cea mai înaltă, prana de cea mai înaltă calitate, de cea mai bună calitate. You can feel yourselves tingling in response. Maybe feel them lighten up. And feel your whole body of light shining like a Christmas tree, lit up with this energy that's coming from your heart. Și simțiți corpul vostru cum se aprinde ca un pom de Crăciun dinăuntrul corpului vostru, iluminat de această energie care curge din centrul inimii voastre. Lăsăm această energie să curgă apoi și în centrii de jos, prin plexul solar, apoi prin chakra sacrală, 2 degete sub buric, apoi în chakra rădăcină, în perineu, și apoi în jos, prin picioare, către tălpi și către centrul pământului. Lăsăm aceasta, we let this energy flow then into the lower centers, the solar plexus, the sacral chakra below your belly, and then in the root chakra, in the perineum, and all the way down to your feet and towards the center of the planet. Feel this light flowing down, fueling your roots now. Simțiți această lumină cum curge și alimentează și rădăcinile voastre. Visualize your roots flowing from the soles of your feet all the way down towards the center of the planet. Vizualizați-vă rădăcinile cum curg din tălpile picioarelor în jos către centrul pământului. Check your roots and feel or sense if they are healthy at both feet. Verificați-vă rădăcinile și simțiți dacă sunt sănătoase la ambele picioare. Are they looking strong, like a big, big tree, or are they a little dry? Sunt puternice ca un copac mare sau sunt un pic uscate? How are you feeling with your roots? Cum vă simțiți cu rădăcinile voastre? If they are a little dry or not looking so well, just let the prana from your heart flow into them to heal and nourish them. Dacă sunt un pic uscate și un pic nu arată așa bine, lăsați prana din centrul inimii voastre să curgă către ele și să le hrănească. Until they're lit up and beautiful. Până sunt luminoase și frumoase și sănătoase. It is important that we root and ground our energies for us to be stronger and to emit more powerful light. Este important ca noi să ne împământăm și să ne înrădăcinăm energia pentru ca să putem fi puternici și să strălucim lumina noastră mai puternic. Feel or sense your roots touching the center of the earth, the heart of Gaia. Simțiți cum rădăcinile voastre ating centrul pământului și inima planetei. Feel or sense how you're touching the heart of Gaia, connecting to her central sun.
Simțiți cum atingeți inima Gaiei conectându-vă cu soarele ei central. Feel or sense the heart of Gaia opening up, sending her love all the way up to you. Simțiți cum inima planetei, soarele din centrul planetei, se deschide și trimite iubirea ei către voi. Feel your roots absorbing, receiving this light, even vibrating the soles of your feet as you're receiving this light from the heart of Gaia. Simțiți cum lumina din centrul planetei pătrunde prin rădăcinile voastre în sus către tălpile voastre, poate chiar vă vibrează tălpile picioarelor. Cum primiți această lumină din centrul planetei și simțiți cum ea pătrunde prin glezne, pulpe, gambe pulpe, bazin, în sus pe șira spinării, către chakra inimii. And feel how this light from the center of the earth is coming up through the soles of the feet, ankles, calves, knees, thighs, all the way up to the root and perineum, and then to the base of the spine, and all the way up to the heart chakra. Feel your heart chakra receiving this light from the heart of Gaia that's blending with the light from the central sun. Simțiți chakra inimii voastre primind această lumină din inima Gaiei, care se amestecă în inima voastră cu energia din soarele central. Feel this mix, this cocktail of energies shining into your heart chakra now. And feel this energy from the heart of Gaia flowing up to the base of the skull and the top of your head. Și simțiți această energie din centrul Gaiei cum curge către baza cranelui și apoi către creștetul capului vostru. Until your whole body is filled with this light from the heart of Gaia and receiving fully this mother embraced feminine energy that's reaching all the way up to the top of your head and springing out like a toroidal system or sphere of light or a fountain around your body through the top of your head. Simțiți această energie că urcă până în creștet și apoi izbucnește în afară ca o fântână arteziană, ca un sistem toroidal, formând o sferă în jurul corpului vostru. Know or feel or sense that this sphere is your cocoon of light, your shield of light, that's always protecting against any radiation, Wi-Fi, thought forms, emotions, anything that doesn't serve you. Și știți că această sferă de lumină este coconul vostru de lumină, este bioscutul vostru protector de lumină, care ține în afară radiații, Wi-Fi, forme gând și orice energii care nu vă sunt de folos. This is your bioshield where you can invite in the air that you want to breathe. Acesta este bioscutul în care puteți să invitați aerul pe care îl vreți să-l respirați. So you can always have the best air to breathe wherever you are. Astfel încât întotdeauna să aveți în acel bioscut cel mai bun aer de respirat, oriunde v-ați afla. Even if you are in the busiest city, you can choose, with your intention, to invite in the air from this place and breathe it. Chiar dacă ești în cel mai aglomerat oraș, poți să inviți cu atenția ta frecvența aerului de aici și să respiri acel aer în coconul tău de lumină. So that your lungs and organs are always beautifully affected by this light that is fueling your whole system and this air that you're always breathing from the best area of the planet. Astfel încât întotdeauna celulele tale și organele tale să fie afectate în mod pozitiv
de această lumină pe care o primești și de cel mai bun aer de pe planetă. So that you don't depend of going to the mountains, that your lungs are healthy. Astfel încât să nu depinzi de a merge la munte ca plămânii tăi să fie sănătoși. You always have your cocoon of light with the best air on the planet that you choose to have. Întotdeauna ai acest cocon de lumină în jurul tău cu cel mai bun aer de pe planetă pe care îl poți avea. And we invite you to tune in now as you're in this cocoon of light with the energy from the heart of Gaia, and you're in this column of light with the energy from the center of the universe. We invite you to take a look around the central sun now. Cum ești în sfera de lumină cu energia din centrul planetei și în coloana de lumină. Copernic Festival i Roemenië. Eigenlijk heb ik 25 euro live kan ik alles volgen. În acest mix de energii feminin-masculin. Te invităm să te uiți un pic în jurul soarelui central. Privește în jurul soarelui central ce vezi în jurul lui. Just look around the central sun and see what you see around it. Is there a triangle around the central sun? Uite, este un triunghi de lumină în jurul sau în fața soarelui central. And if you look at this triangle, you see that this light from the heart of the central sun is actually coming down filtered through this triangle. Dacă te uiți la soarele central, această lumină coboară prin acest triunghi, ca și cum ar fi filtrată prin acest triunghi. And if you look at these three corners of the triangle, you see three deities, three beautiful beings of light overlapping this triangle of light, forming a circuitry between them that is forming this triangle. Dacă te uiți mai atent, vezi că în vârfurile triunghiului sunt trei ființe de lumină, trei entități de lumină foarte frumoase, care formează acest triunghi, care conectate între ele, prin acest circuit dintre ele se formează acest triunghi. And you connect to each one of them and see that at the top of the triangle there's Durga, the feminine goddess of universal feminine energy in the Hindu tradition. Și vedeți că în vârful triunghiului este zeița Durga, zeița feminină a energiei universale din tradiția hindusă. Feel her power, her love, and her infinite femininity, and connect into her energy to tune into this feminine goddess. Simțiți iubirea și puterea și infinita energie feminină și conectați-vă cu ea pentru a fi acordați cu această binevoitoare energie feminină. Maybe she has a message for each one of you that you'll receive now or in your sleep time. Poate are un mesaj pentru fiecare dintre voi. Poate primiți acest mesaj acum sau în somn. Apoi mutați-vă atenția către colțul din stânga al triunghiului, unde puteți să vă conectați și să observați zeița Isis, zeița feminității, a sexualității și a magiei din tradiția egipteană. So you center your attention in the left part of your triangle, where you can find the Isis, the goddess of femininity, sexuality, and magic in the Hindu tradition. One of the most powerful feminine initiators.
Una dintre cele mai puternice inițiatoare feminine. Feel her energy, her love, her power, and her message, if any. Simțiți energia, iubirea și puterea și simțiți mesajul ei, dacă are vreunul pentru voi. Deep breath in. Stay tuned into your heart. If your mind wanders, bring it back into the presence of Isis. If you had a daily encounter with the divine, would you miss it to wander in your mind? Dacă mintea voastră zburdă sau se deconectează, conectați-vă înapoi la prezența lui inimii voastre și la prezența lui Isis. Nu ratați această întâlnire. Dacă ați avea în fiecare zi o întâlnire cu divinitatea, ați rata-o. Feel the infinite strength of feminine energy. And now it's blessing us all. Simțiți puterea infinită a energiei feminine și cum ne binecuvântează pe toți. This new wave is fueling our planet. Acest nou val ne alimentează întreaga planetă. And it's through the power of freedom and sacred sexuality that we unlock our new doors. Și este prin puterea libertății și a sexualității sacre vom debloca ușile noastre noi, porțile noi care ni se arată. This is my message to you. And with another deep breath, centering in your heart, you look at the right side of the lower part of the triangle and see who's there. Și cu privirea centrându-vă în inimă și o respirație profundă, uitați-vă în colțul de jos al triunghiului și vedeți cine e acolo. You can see in a blessing posture the feminine energy of Mother Mary, or even Kuan Yin, it looks in the Asian tradition. Puteți vedea într-o postură de binecuvântare energia, imaginea Fecioarei Maria, similară cu cea a lui Kuan Yin din tradiția asiatică. She is the goddess of compassion and kindness and infinite femininity, helping women all over the world, also men, to connect to their feminine side. Este zeița compasiunii, a iubirii și a femininității infinite, ajutând femeile, dar și bărbații din întreaga lume să se reconecteze la natura lor feminină. This is the beautiful goddess that we're celebrating today. Aceasta este zeița extraordinară pe care o sărbătorim astăzi aici. Feel how it feels to be connected with this feminine energy and her infinite loving power. Simțiți cum se simte să fiți conectați cu această energie feminină și cu puterea ei iubitoare infinită. Feel the power of her heart, blessing your heart, opening up your heart even more. Simțiți puterea inimii ei, cum îți binecuvântează inima ta, deschizând-o încă și mai mult. As it is through the power of love that you become more powerful. Pentru că adevărata ta putere este puterea de a iubi și doar prin ea devii mai puternic. And just remember
that in whatever spiritual practice, love is the only prayer. Și amintește-ți că în orice practică spirituală, iubirea este cea mai mare rugăciune. Feel the beautiful collaboration and support between these three feminine energies and how they're flowing their love on our planet. Simțiți minunata colaborare dintre aceste trei energii feminine și cum ele lasă să curgă iubirea lor și infinita lor compasiune pe planetă. And as we center in our hearts, we feel that we're all at a round table together, sitting around it in our bodies of light. Și cum ne centrăm în inimă, vedem că suntem toți la o masă rotundă, așezați în jurul ei, în corpurile noastre de lumină. And the planet Earth is in the middle of the table, like a hologram, spinning in the middle of it. Și planeta Pământ este în mijlocul acestei mese rotunde, rotindu-se într-o hologramă în mijlocul ei. And we feel how we send the rays of light from our hearts to the hearts of all the other participants in this gathering. Și simțim cum trimitem raze de lumină din inimile noastre către toți participanții acestei adunări. All the ones that are live or online or in spirit. Toți cei care sunt live aici sau online sau în spirit cu noi. The ones coming on the road or coming later. Cei care merg pe drum sau vin mai târziu. And feel these rays of light fueling each other's heart, connecting us heart to each other. Și simțiți aceste raze de iubire cum curg din inima fiecăruia către ceilalți și cum ne alimentează inimile noastre unii către alții. Sense or feel this beautiful connection that we have with each other, heart to heart. Simțiți această conexiune din inimă pe care o avem cu toți ceilalți, inimă de inimă. And we ask that we connect heart to heart, we commune heart to heart, and we communicate heart to each other, now and from now on. Și cerem să ne conectăm din inimă în inimă, să comunicăm din inimă la inimă și să ne sintonizăm de la inimă la inimă unii cu alții. We ask divine self to divine self connection, divine self to divine self communion, divine self to divine self communication. Cerem comunicare de la inimă la inimă, conectare de la inimă la inimă și conexiune de la inimă la inimă. Unii cu ceilalți și cu toți cei care urmează să vină și cu toate ființele de lumină care ne susțin. So as you feel your heart opening even wider, you receive this love from this triangle that's coming down from the central sun through these three deities joined together in this triangle, coming right down to the planet Earth hologram in the center of our round table. Și simțim cum din soarele central, prin acest triunghi care este în fața soarelui central din aceste trei zeități, curge această lumină în jos spre holograma planetei noastre, în mijlocul mesei noastre rotunde. Feel this light from the heart of the central sun filtered through this triangle of light, bathing our planet now. And feel how we're also sending light, rays of light from our hearts towards the center of the planet, the image of the planet in the middle of this round table. Și
Și simțiți cum trimitem raze de lumină și noi din inima noastră către centrul planetei, în mijlocul acestei mese rotunde. And all those of you who are wandering with your mind in other areas, just bring yourself back and be here or leave the gathering if you can't focus. Și toți cei care sunteți aici, încercați să vă centrați înapoi în inimă, încercați să lăsați mintea deoparte sau părăsiți adunarea dacă nu vă puteți focaliza. This is an important energy work that we're doing here. E o lucrare energetică importantă pe care o facem împreună, so it's good to stay focused. Deci e bine să ne menținem focalizați. Try to not include other thought forms or communication forms into this gathering now. Încercați să nu includeți alte gânduri sau forme de comunicare în această adunare acum, so that you don't overwrite it with other frequencies that don't belong here, astfel încât să nu suprascrieți frecvențe care nu aparțin acestei adunări. So we see now planet Earth in the middle of this round table becoming brighter and brighter. Simțim, vedem planeta în mijlocul acestei mese rotunde devine din ce în ce mai strălucitoare. We see it spinning a bit faster and releasing all the energies that are not necessary for it now. Vedem cum se învârte puțin mai repede și eliberează energiile care nu-i sunt acum utile. Cleansing out all the thought forms and patterns that are put upon it that are not necessary for this new era of evolution. Curățând toate formele energetice sau forme gând care sunt puse pe ea în straturi care nu sunt necesare pentru evoluția planetară acum. It just shakes out all these energies that are not for it now. Se scutură de sau eliberează necesare sau nu mai sunt în acord cu alegerea sufletului oamenilor de pe pământ și a ființelor de pe pământ. It releases all the energies that are no longer in symphony with the choices of the people here and the beings living on this planet. The choices of light that we made when we chose to incarnate. Alegerile de lumină pe care le-am făcut când am ales să ne încarnăm. And the choices of light that we made now as we've chosen to evolve. Și alegerile de lumină pe care le-am făcut acum, astfel când am decis să evoluăm. It just releases out whatever we're ready now to release, and it's shape-shifting into something more beautiful, brighter, and the higher frequency. Se eliberează de energiile care nu mai sunt de folos și se transformă energetic în ceva mult mai frumos, care este benefic pentru noi toți. We celebrate this with the love in your heart. Sărbătorim asta cu iubirea din inima noastră. In this great celebration of divine feminine energy bathing us all. În această sărbătoare a energiei feminine divine care ne îmbăiază pe noi toți. And we're all seeing each other in this great gathering in our bodies of light around this round table și ne vedem unii pe alții în această adunare a corpurilor de lumină în jurul acestei mese rotunde. And we start coming back with our attention in our physical body as a hand within a glove. The light body is re-embodying itself into the physical. Și începem să ne întoarcem cu atenție în corpurile de lumină și în corpurile fizice și corpul de lumină
repătrunde, se reintegrează ca o mână într-o mânușă în corpul fizic. See your body of light coming all the way down into the feet and fully present in your body, in the soles and of the feet and toes. Vedeți corpul de lumină cum coboară până în picioare și este prezent până în degetele la picioare și tălpi. And see it being present in the soles of the feet and ankles and calves and knees and thighs. Și vezi cum vii înapoi în corpul fizic, în glezne și gambe și genunchi și pulpe. You're fully present in your hips and your lower back and upper back, fully present here now. Ești din nou foarte prezent în shoulders și partea de jos a spatelui, partea de sus a spatelui, total prezent aici acum în corp, fully present in your abdomen and lower back and upper back and chest and arms. Prezent, perfect prezent în abdomen, partea de jos a spatelui, partea de sus a spatelui, pe brațe. Fully present in your neck, shoulders, shoulder blades. Fully present in your throat and jaws and face and eyeballs and forehead and to the top of your head. You're fully present here now. Ești prezent pe deplin în maxilare și în față și ochi și frunte și până în creștetul capului ești prezent în corp. Revenim ușor, ne întindem, mișcăm degetele la picioare sau picioarele, revenim în sală cu atenția. We come back, we wiggle our toes, we come back into our feet, we move a bit, we stretch even. We're still connected heart to heart, still in communion heart to heart, we're still here communicating divine self to divine self. Încă suntem conectați de la inimă la inimă și comunicăm de la sine la sine divin toată perioada cât suntem aici. Și revenim cu atenția aici. Cum e planeta Pământ? Vă place? How is planet Earth? Did you like it? Yeah? Nice and cute? Era drăgălașă? Ok, revenim ușor, o să luăm o pauză, probabil, nu știu acum cât e timpul. We're gonna take a break. I don't know what time is it. Okay. Okay, we were a bit over the scheduled time, but it was good to be in this meditation. Am fost un pic peste program, dar e bine să fim în această meditație. Luăm 20 de minute pauză până la 5. We take 20 minutes of break until 5. And then we come back here and you'll have me again. Talking about pranic portals. Și ne întoarcem aici și iar vă întâlniți cu mine, vorbim despre portalurile pranice. Și o să lăsăm o pauză mai mare la ora 6. So we're going to have a bigger break at 6 p.m. Și apoi la 7 o să aveți pe Galina El Sharas, o să vedeți descrierea ei în hârtiile de pe masă, aveți acolo descrierea speakerilor și programul, pentru că este o ființă de lumină care se rănește cu prana din 2003 și are o vibrație foarte înaltă și foarte frumoasă. Și o să fie pe online cu noi și facem încă o meditație și cu ea. And then you have Galina El Sharas at 7. It's going to be online. She's a very high being of light. I'm going to tell you more about it in our next gathering. So see you at 5, sorry. See you at 5. Ne vedem la 5.